Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi o să reacționăm la noul Brawl Tag cu Vara Monștrilor, aparent. Hai să... Hello and welcome to Brawl Talk. Ryan, could you please? But Danny, it's the summer of monsters! Skinuri de monștri? Adică am văzut că poți să ai skinuri de gold, dar nu știu cum. Chiar uite, un leon de gold și aia o Ems de silver. Monștri, ok. That's right, Season 2, Summer of Monsters. We've got a Sezonul 2, Vara Monștrilor. Ok. brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's Ia, un nou brawler cromatic, Surge. maybe one of the most unique brawlers we've ever made. His main attack is kind of like a combination of Spike and Jean. Adică brawlerul ăsta e un fel de combinație între Spike și Jean. Și dacă lovești un adversar, hitul lui continuă. Throw a projectile and then when it hits the enemy, it divides into other projectiles. That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger. You can do that at max. Ia, superul lui îl upgradează, îl face mai puternic. Nu știu dacă îi dă mai multă viață sau dacă îi dă mai mult damage, dar cred că ambele. Minimum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive. Da, dacă mori, îți pierzi toate upgrade-urile. In addition, we have another exclusive skin in the pass. Before we Ia, skin-uri exclusive în Brawl Pass. had only one, now we have two. În Brawl Pass-ul de acum a fost unul. Dar acum o să fie două Brawl Pass. And those exclusive skins are Super Ranger Brock Super Ranger Brock, and Mecha Paladin Mecha Paladin ăla. Surge. Mecha Paladin Surge. Also, one quality of life change that you guys have been asking for. Now you can collect the rewards in any order. Ia, în Brawl Pass-ul din sezonul ăsta, din update-ul ăsta, nu, din sezonul ăsta, trebuia să le iei pe rând 1, 2, 3, 4, dar acum dacă vreau pot să iau 7, 20, 10. E drăguț. You want. That's right. Season 2, Summer of Monsters, is starting on July Ia, sezonul 2 o să fie pe 6 iulie. 6 and will last 10 săptămâni? 10 weeks. Now, Ryan, if I have like 1 million gold coins, what can I do with them now? That's O să se bage skin-uri de aur. Ăla de silver costă 1.000.000 de bani. Deci cei care au bani pot să și le cumpere. way too much gold, and here's how you're going to spend it. Coming in this update, we've got True Silver and True Gold skins for the very coin. Și skinurile de gold costă 25.000 de bănuți. In rich players. True Silver is going to cost 10,000 coins, and True Gold costs 25,000. But if you want that gold skin, you've got to buy the silver one first. And to be able Păi fii atenți, bă, că ăștia de la Brawl Stars sunt șmecheri. Dacă vrei să-ți iei un skin de aur, mai întâi trebuie să-l iei pe ăla de silver, apoi pe ăla de aur. Păi sunt șmecheri ăștia de la Supercell. to buy it, you need to reach at least 49. So of course we're talking about monsters, but where are the monsters? Okay. Coming in July, we have Mega Beetle B, King Ia, Mega Beetle B, ok? Crab Tick, King Crab Tick, adică regele Crab Tick și monstrul B. and fighting those monsters is Și Max care se luptă cu ei, un skin ok. Streetwear Max. Bă, dar skinul ăla pe Max chiar îmi place. E drăguț, are un costum de ăla, ca și cum ar fi de oraș, ar fi de ăla mai șmecher, știi? Ăla pe B mi se pare ok și ăla pe Tic mi se pare amuzant. Nu știu ce. Prima oară când l-am văzut am crezut că e o bomboană.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode. Un game mode nou Present you Super City Rampage. și o hartă nouă, Super City... Nu, așa se cheamă game mode Super City Rampage. You guys have been asking for a long time for a new PvE mode, which means that brawler E un monstru care vrea să distrugă orașul și tu trebuie să îl omori înainte să îl distrugă. Bine, nu știu dacă ai timp, cred că n-ai timp. against computer or AI. So now we are having 3 Și dacă vă omoară pe toți, ați pierdut. brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before. Adică e ca și boss fight. I think it's 2 minutes. That's right, before the city gets destroyed. Exactly. Coming in this update, we're testing a new object on the O să se bage obiecte noi. Alea, bările alea, ca un gard pe care cred că poți să mergi peste el. Poți să-l distrugi și poți să tragi peste el. map called the rope fence. This is kind of cool because you can shoot over it, but you can't walk through it. So it's sort of like water, but it Bine, nu știu dacă poți să treci peste el, dar am văzut că poți să tragi pe deasupra lui. can be destroyed like other wall tiles can. And also, Hot Zone is here to stay. Hot Zone-ul o să fie băgat permanent. Că da, nu prea sunt fan Hot Zone, dar ok. You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests. And we've got more pins, and pins will be available in Acum poți să-ți bagi în sfârșit pinurile în meci. Pentru că înainte aveai pinurile, dar puteai să le bagi doar dacă te joci cu un prieten. Și sau dacă ești într-un club, dar acum e mai mișto. Și am văzut că poți să ți le selectezi, adică dacă ai dacă ai emoji-uri fericite, poți să-ți alegi, adică ai 3 emoji-uri fericite, alegeți unul din 3. Dacă ai emoji-uri speciale, alegeți unul din nu știu câte. Mi se pare interesant. starting with the update. And also, the trophy road got extended up to 50,000. În update, acum poți să ai 50.000 de trofee. Hai, nu merge. Stați. We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info. Pentru cei care au ajuns până aici, Crow o să-și ia un remodel. De ce că îmi plăcea cum arăta Crow. Crow and White Crow are getting a remodel in this update. Ok, Crow și White Crow o să-și ia un remodel. Don't forget to subscribe to get more awesome Mie îmi plăcea cum arăta, acum arăta și așa e ok. news like that. And we will see you next time. Gadgeturi, o să bage 10 gadgeturi noi. Adică am văzut unul pe Bo, în care unde minele poate să explodeze instant. Unul pe Mortis, că s-a făcut roșu, și cred că unul pe Barley. Da, cred că pe Barley, care pune aia jos și dacă stă în ea ia viață. I'm really impressed on how good that was. We got. I could tell we had no idea what we were saying, but we got it out there. Because I said your lines and then... Da, pentru că a fost destul de scurt. Cred că o să ne mai și jucăm puțin. Dar cred că vedeți câte quest-uri am, că nu mi le-am mai făcut. Cu ce brawler să joc? Dați să mă uit. Ai jucat cu Nani sau cu Gale? Hai că joc cu Nani. Bun, start. Pe ce game mode era? Că am uitat. Spune că e pe solo. Da, e pe solo, e pe solo. Bun. Nu. Bun, hai că iau și chestul ăsta. Bun. Cred că o să mă duc să-l bat pe Sprout-ul ăla. Bun. De ce vine robotul fix pe mine? Nu poate să vină pe altul. Nu! Eram aproape.
Nu, mă moară zona. Dă-i. Nu, păi vine ăla pe mine. Dă-i. Bine. Fugi. Dă-i. Cred că o să iau chestia. Nu! Nu! De ce? De ce? Bun, am un chest. Asta zis. Ce o putea pica? Nimic. Da, deci în Brawl Talk a zis că poți să ajungi până la 50.000 de trofee. Acum poți să ajungi doar până la 14.500. De când poți să dai atât de mult? Nu știu, la sezonul o să termine într-o zi. Da, deci am văzut că poți să ajungi până la 15.000. Nu, 50.000 de trofee. Păi la alea lucrezi 20 de ani. Ok. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul și de like. Eu am fost Rex96 Ron. Pa, pa!